acest canal. Astăzi o să creăm o viață din ăsta, cum se chema, mă. Am văzut pe YouTube, mă, dar am uitat, mă, cum se chema, mă. Am uitat cum se chema jocul, mă. Uite, vreau așa, da. Ăsta suntem noi. Pune numele nostru de jucător, demo. Bun, și ne ducem în viață acum, cum s-ar zice. Ia, la vârsta de 1 an. Ok. Bă, partea asta o știu, trebuie să opresc, îmi pare rău, nu pot să, nu mă lasă YouTube să fac treaba asta. Bun, am revenit. Deci vârsta de 2 ani. Bun. Și aici trebuie să mergem, dar stați așa să duc acum. Aaa, cu greșeală. Așa. Hai din nou. Fugi, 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 fugi. Am ajuns la mama. Bun. La vârsta de 3 ani acum. Începe să mergem. O vază sau... O vază. Hai să vedem ce se întâmplă. Eu știu unele părți, dar vreau să văd dacă chiar mă lasă... Aaa, se întâmplă. A căzut tătișor, băi. Hai, dar nu mă las să fac deciziile care le vreau eu. Da, hai, skip. Dă-i figurina. Opio, distrug eu. Asta merită grasul ăsta. Ia la... Super! S-a pus în genunchi. Hai de capul meu. Deci, acum am crescut. Acum am crescut. Nu vrem. Avem 2 decizii în viață. Să mâncăm cu fetița. Discută un Pepsi. Hai cu mine. Bă, filmează, da? Filmează, cu să nu filmează, mă. Acolo are catușii de țigări. Așa zici care. Aha! O să fii gagicar. Să spal WC-ul! Spală tu! Bă. Dar cine a dat un bombeu? Ii, dar cine a dat bombeul ăsta? Tata, ce-i măcat? Spălă ghișeul. Fai și puti aici, bă. M-a spal la nas. Nici avem măști. M-a spal la nas. M-a spart de nas, bă. Lasă-l așa că-mi puce rău. Cine a dat un bombeu aici, mă? Ce-a mâncat? Bă. Nu mai avem energie.
Ok, ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!